Salutare! Stai să-i zic că a început că sunt cu cineva nou. Început. Și sunt cu cineva nou pentru că ea este o prietenă de-a mea. Și e nouă pe canalul ăsta, așa că și acum jucăm Nights, update-ul nou cu Lilia cu Mov. Deci, da. Haide să jucăm 2 playeri, bun. Să treacă secundele. Survive 99 nights. Finding the missing changer will help. Perfect. Bun. Deci, hai să începem cu copacii de tăiat. E prima dată când reacționez la noul update cu peștera și cu peștera, cu așa. Oh, uite că a zis bună YouTube. Tare. Bună YouTube. Tare. Bun. Bam, lemne. Du-te, bă, la foc. Așa. Doi copaci într-o lovitură. Bum, așa. Dau planul ăsta și bag lemnele în foc. Perfect. Acum tai din nou încă un copac. Și stai să zic să caute peștera. Caută peștera. Că s-a băgat o peștera de update-ul trecut, o știți, nu? Nu puteai să te duci mai mult în ea, dar acum poți de la nou update. Am adus foarte multe cărbune. Bun. Hai că eu mă duc la copil. Dar oare unde e peștera aia? E bine că avea clasa de medic cu bandaj. Ca să-i dau. Nu știu ce s-a aruncat în toți locii, dar mă rog. Bun. Nu fi organistă. Ia tu copilul. Și eu mă duc. Vede bandajul ăla. Da, l-a văzut. Să ia mai întâi și apoi mă duc. Stai chiar ei, să-i dau. Hai că mă duc la foc. Dar vreau să caut și peștera. Dar unde e? Ce face, mă, cabra? Uite că încă are bandajele alea de le-am dat. Ca să o salvăm, dar nu. Acum nu mai e de partea noastră. Acum vrea să ne omoare din nou. Hai că... Aștept. Am făcut mapă? N-am făcut. Mapă, vreau mapă. Oh my god, trebuie să iau eu bandajul ăla.
Ok, ok. Hai că mă duc să mai și eu un Warframe, că mai era unul. Și acum mă duc după banii fut. Ce vreau în Wolf-ul ăla? Bani. Bani, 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 bani. Give me bani. Unde e? A găsit peștera. Bun. Bă, dar eu am nevoie de bani fut. Mi-am dat banii fut, nu. Bă, unde e banii fut? Am găsit peștera din fericire. Bă, dar banii fut, vreau și eu. Caut, dar nu găsesc. Am nevoie pentru trader. Neapărat. Peștera mai poate aștepta și gata. Hai că am găsit, așa că hai să mergem la peștera după ce îi dăm asta la trader. Bă, s-a ferit de mine, ce naiba. Uțeac. Și acum mai vreau. Hai, bag, așa. Spier. Bun, hai la peșteră. Fac mi foame. Fac nimic. Hai că intrăm. Ea mi-a zis să nu intru acolo, dar eu intru. It's blind, take cover when it screams. Oh, fuck. Oh. Ce a fost asta? Cred că avem nevoie de o lanternă. Are ea. Oh, fric. Ce fac, mă, ăștia aici? Who is this guy? Ok, eu trebuie să plec, nu mai pot cu viața. E nebunie chivul ăsta. Ok, trebuie să ies. Gata, m-am dus. Bă, dar ce nebunia aia de cheiu. Era să mor. Ok. Capra. Căprioara. Ok. Hai să... intru, cred. Dar sunt prea rapizi ăștia. Ieși. Na. Oh my god. Nu.
No. Help. No, no, no. Oh my god. Oh no. Ei, eu ce poziția asta? Cam atât cu update-ul cu acest episod. Ați văzut și voi cheivul, dar nu complet. Da, na. Cam atât. Hai, pa, pa.